Accidentul s-a petrecut chiar în centrul Piteștiului. Un șofer nu a acordat prioritate și a intrat într-o mașină care mergea regulamentar. Autoturismul lovit s-a dat peste cap și s-a oprit într-un bloc. Ca prin minune, șoferița și pasagerul turismului au scăpat doar cu câteva zgârieturi. Zgomotul a fost însă atât de puternic încât i-a scos pe vecini din case. Proprietarul apartamentului în care s-a oprit mașina a făcut atac de panică. Ați auzit bubuitură? Cum s-a întâmplat? Bineînțeles că am auzit tot. Nici la o jumătate de oră după incident nu și-a revenit și era bulversat. Într-un final, mașina a fost pusă pe roți. Ambele mașini sunt avariate, iar cea răsturnată a fost luată pe platformă. Șoferul vinovat n-a ieșit deloc din mașină și a plecat direct la poliție. El va trebui să plătească atât pagubele autoturismelor, cât și pe cele ale bătrânului care stătea la parter.